musaca de cartofi cu carne tocată. Vă salut, prietenii mei gurmanzi. Astăzi o să vedeți în câteva minute cum să pregătiți la voi acasă rețeta de musaca de cartofi cu carne tocată. Avem toate ingredientele pe masă și astăzi o să facem o musaca simplă, deși aveți altă rețetă de musaca, o să vorbim pe parcursul acestui video. Fiți atenți! Ingredientul principal, cartofi. 4-5 cartofi, aproximativ 1 kg de cartofi, carne tocată. Ce carne pun? Eu pun carne de vită. Voi folosiți carnea care vă place mai mult. 100 de grame de cașcaval ras, 3 căței de usturoi. În rețeta anterioară am folosit lapte, astăzi folosesc smântână sau iaurt grecesc. O să folosim aici, vă spun, 200 de grame aproximativ. Verdeață, pătrunjel sau mărar, 2 cepe, suc de roșii, ulei, deci ceva foarte simplu. Important este să știm cum le amestecăm. Încep rețeta și pe parcurs o să vă spun cum trebuie să procedați. Iau cartoful prima oară pentru că musacaul de cartofi pe vremuri se făcea cu cartoful prăjit. Eu în rețeta anterioară l-am fiert, astăzi o să-l bag la cuptor. Ce facem? Ca să putem să tăiem cartoful. Eu prima oară iau așa și acum îl tăiem, vedeți, în feliuțe egale. Gata, l-am tăiat. Eu, cum v-am spus, o să-i pun astăzi la cuptor. Și acum ce facem? Îi luăm cu mânuța și îi punem aici. O tavă de cuptor. The simple is the best, prietenii mei gurmanți. Fiți atenți. Așa îi punem. Încercați să tăiați cartofi între 3-4 mm grosime, nu prea groși. Eu le adaug puțin ulei de măsline sau uleiul care îl aveți voi la îndemână. Adăugăm piper proaspăt măcinat, le adăugăm puțină sare. Așa, paragaz, nu trebuia să adaug sare. Și acum vă mai spun ceva. Aici puteți să adăugați condimentul care vă place vouă mai mult. Ce fac? Prima dată, eu nu o să-i prăjesc, îi introduc la cuptor la 200 de grade și îi las câteva minute să înceapă să se prăjească. Avem cartofi la cuptor, aici luăm o tigaie și o punem la foc. Adăugați ulei sau untură, ce vă place vouă mai mult și o punem la foc. Luăm ceapa și o tăiem în cubulețe. Deci, și acum fac o paranteză pentru toți cei care mi-au spus că Sebi, ține ceapa în apă rece, ține-o la frigider, puneți, ați văzut la rețeta de sarmale Sebi, mi-am pus ochelari. Ochelarii sunt cea mai bună formă de a tăia ceapa. N-ai cum să nu plângi la ceapă. Doar dacă n-ai sentimente, nu plângi la ceapă. Așa că ceapa o tăiați în cubulețe mai mici sau mai mari și dacă vă vin lacrimile în ochi, plângeți, prietenii mei gurmanți, că înseamnă, dacă plângi înseamnă că ești viu. Haideți să vedeți. Am tăiat ceapa. O luăm și o punem în uleiul sau untura încinsă. Aici puteți să adăugați morcov, ardei, tot ce vă place vouă mai mult. Dacă ați văzut rețeta de lasagna Sebi, puteți să faceți un sos bolognez, exact ce vă place vouă mai mult. Eu astăzi o să vă arăt cât de simplu puteți să faceți această rețetă. Ceapa este la foc, aici avem usturoiul și acum vreau să vă spun. Cartofii sunt în cuptor. Între timp ce carnea și ceapa se prăjește, cartoful la cuptor. Acum avem 3 căței de usturoi. Ce fac eu? Iau un cățel de usturoi, tai acest usturoi un cățeluș și îl arunc aici. Îl punem aici. Iar acești 2 căței de usturoi ori îi pisăm mărunt, ori îi zdrobim și o să-i amestecăm în lapte. Vedeți? Facem sosul de lapte. Aceștia îi tăiem mărunt așa. Trecem imediat să facem sosul. Aici am pregătit un castron. Dacă vedeți la rețeta anterioară, în urmă cu 3 ani am prezentat o rețetă de musaca cu cartofi și dovlecel. Vă invit să o vedeți. Era același carton. Carton. Bun. Atunci am folosit lapte. Astăzi o să folosesc iaurt grecesc sau smântână. Deci pun 2 iaurțele. 250 de grame de iaurt. Acum ce facem? Îi adăugăm puțină verdeață. Am pus mărar atunci. Acum pun pătrunjel sau mărar după gustul vostru. În sos punem puțin. Îi adaug usturoi. Adăugăm sare. Sosul trebuie să aibă sare. Piper proaspăt măcinat. Aici puteți adăuga boia sau orice alt condiment care vă place și acum trecem să adăugăm o lingură de făină. Atunci am adăugat făină. Dacă aveți intoleranță la gluten, puteți să folosiți amidon de porumb. Eu adaug o lingură de făină, astfel se îngroașe sosul nostru. Bine, stați așa un pic să mai amestec și aici. Și acum, ca să mă prindeți muncind, vedeți, ceapa și-a schimbat culoarea și adăugăm carnea peste. Așa. Le amestecăm. Acum, cu mâna bine spălată, trecem să tapetăm tava. Puteți să folosiți unt, untură sau tot ce aveți voi la îndemână. Punem aici o lingură de unt. Așa. Luăm și tapetăm tava. Am uns tava cu puțin unt. Acum ce fac? Iau o lingură de pesmet aproximativ. Așa. O lingură, 2 de pesmet gros și tapetăm tava așa cu pesmet. Vedeți? Așa.
Gata. Carnea și-a schimbat culoare. Acum eu la sfârșit îi pun, cum v-am spus mereu, puneți condimentele care vă plac mai mult. Eu pun fulgi de ardei. Și aici când vorbim de fulgi de ardei, vedeți, sunt ardei măcinați. Am pus puțin fulgi de ardei și îi dau la o parte. Aici puteți să puneți ce vă place vouă mai mult. Bucătărie liberă, cum v-am spus de multe ori. Tot acest timp a durat 20 de minute până am pregătit eu sosul, până am pregătit carnea și cartofii. Scot acum în fața voastră să mă vedeți. 20 de minute au durat și ei. Vă rog să-i tăiați de între 3-4 mm să fie toți de aceeași grosime. Trec cu tava tapetată cu unt și cu pezmet. Și acum ce facem? Ce v-am spus la cartofi, ce v-am spus la lasagna. Prima dată eu pun un strat ceva lichid. Când cuptorul îi dă de jos să nu se lipească. Și pun puțin suc de roșii, așa, vedeți? Puțin. Iau un cartofior. Auleu, arde frige și n-are gură să strige, m-am ars, prietenii mei. Iau o linguriță și mă ajută, așa. Și acum ce facem la această musaca? Un rând de cartofi, unul de carne, unul de cartofi, unul de carne. 3 de cartofi și 2 de carne. Încep să-i pregătesc. Acum ce facem? Avem sosul pregătit, vedeți? Dacă îl vedeți că este prea moale, avem puțin lapte. Prea gros. Prea gros, bravo. Punem puțin lapte, îl amestecăm. Aici are sare, piper, totul după gustul vostru puteți să îl puneți. Și acum adăugăm sosul peste ei. Așa. Cum zicea bătrână, mămică, nu-ți bate joc de alimente, uite. Spălăm castronul cu puțin lapte și îl punem peste el. Acum ce facem? Îi mai punem puțină verdeață, mărar, pătrunjel, ce vreți voi mai mult, eu îi le pun așa. Cartoful aproape făcut, carnea făcută, punem și cașcavalul. Cașcaval ras. Dacă aveți brânză de burduf sau ce vă place vouă mai mult, puneți ce aveți la îndemână. Să o introduc la cuptor, îmi face o poză pentru prietenii mei gurmați din Instagram de la Sebi acasă. Și o introduc la cuptorul preîncălzit la 200 de grade, o lăsăm aproximativ 20-30 de minute. Gata! Închid și cuptorul. Vedeți? Eu le-am lăsat în aproximativ 25-30 de minute la cuptor, pentru că cartoful era făcut, carnea era făcută. Ingredientele vi le las pentru tava mea sub acest video. Și aici aveți o musaca de cartofi cu carne tocată, by Sebi, excelentă. Și aici o puteți decora cu ce vreți voi mai mult, cu un sălămior, cu un cașcaval, cu o roșie, cu un castravete, liberi.